Într-un cuplu, ai 3 modalități prin care să gestionezi banii cu partenerul sau partenera ta. Aveți un cont comun în care încărcați toate veniturile voastre, din care descărcați toate cheltuielile. Avantajul aici este că vă simțiți ca o echipă, care construiește împreună. Se strânge mereu acolo o sumă mare de bani care vă dă senzația că puteți muta munți. Dezavantajul este că se poate pierde foarte ușor autonomia financiară și se poate ajunge la conflicte. Unul dintre voi poate lua o decizie financiară de unul singur, iar celuilalt s-ar putea să nu-i convină. A doua variantă ar fi să aveți totul separat, fiecare cu contul lui. Avantajul evident este că ai 100% control asupra banilor tăi și nu te poate trage nimeni la răspundere vis-a-vis de cum îi cheltui. Împărțiți facturile la 2 și plătește fiecare jumătate. Treaba asta însă poate da senzația pe termen lung că sunteți doar 2 colegi de apartament. Și a treia variantă ar fi cea hibrid. Fiecare are contul lui personal, un cont la comun pentru cheltuielile și obiectivele comune. Opțiunea asta păstrează independența, dar și transparența. La tine în familie cum se gestionează